Pornind de la ipoteza că rosul unghiilor este un obicei dezvoltat de perfecționiști pentru a lupta împotriva frustrării, lipsei de răbdare și de satisfacție atunci când nu-și ating obiectivele sau când se plictisesc foarte tare, cercetătorii de la două universități din Canada au testat reacțiile a 48 de voluntari, jumătate dintre ei având astfel de ticuri. Cercetătorii au creat condiții experimentale menite să-i frustreze, să-i plictisească, să-i streseze și să-i relaxeze, astfel încât să poată studia felul în care se manifestă aceste obiceiuri în vari condiții. Pentru a induce o stare de stres, cercetătorii le-au arătat o înregistrare cu prăbușirea unui avion, iar pentru a induce o stare de relaxare au proiectat un video cu valurile mării. Pentru a-i frustra, cercetătorii i-au rugat să îndeplinească o sarcină despre care le-au spus că este simplă, dar în realitate nu era, iar pentru a-i plictisi, i-au lăsat să aștepte într-o cameră singur timp de 6 minute. Participanții au apelat mai des la ticurile descrise mai sus în momentele de plictiseală și de frustrare decât atunci când erau relaxați. Pe de altă parte, ei nu și-au rost unghiile atunci când au fost stresați. Acest lucru înseamnă că ticurile nu sunt obiceiuri nervoase, spune Sarah Roberts, unul dintre autorii studiului. Rezultatele acestui studiu ar putea duce la îmbunătățirea terapiilor pentru persoanele care au astfel de obiceiuri.